Iran. 10 lucruri spectaculoase despre o țară puțin înțeleasă. 10. Iranul are una dintre cele mai vechi civilizații din lume, cu rădăcini ce duc înapoi cu peste 7000 de ani. Persia a fost cândva centrul unui imperiu care controla jumătate din lume. 9. Arhitectura iraniană pare pictată de zei. Moscheile din Isfahan, Yazd sau Shiraz, pline de mozaicuri albastre și cupole hipnotice, îți taie respirația. 8. Deșerturile Iranului sunt ca o altă planetă. Dunari de nisip, stele cât vezi cu ochii și peisaje sefe. Maranjab sau Lut? Doar alege. 7. Iranienii au inventat grădină paradis. Conceptul de paradis vine din Persia. Grădinile persane sunt simetrice, cu apă curgătoare și vegetație perfectă. Raiul, pe pământ. 6. Orașul Yazd, o minune a adaptării în pustiu. Case din lut, vopsite în culoarea nisipului, cu turnuri de vânt care răcesc aerul, fără electricitate. 5. Tapisurile persane sunt cele mai valoroase din lume. Fiecare e făcut manual, cu milioane de noduri. Unele au fost vândute cu peste 30 de milioane de dolari. 4. Iran are o poezie care îți rupe sufletul. Hafez, Rumi, Omar Khayyam. Sunt venerați ca sfinți. Poezia lor e spusă, scrisă, simțită. 3. Muntele Damavand, un vulcan mitic. Vârful cel mai înalt din Orientul Mijlociu. Acoperit de zăpadă, dar ascunde în el o legendă, că acolo a fost învins demonul Zahak. 2. Persia a avut una dintre cele mai tolerante armate din istorie. Imperiul persan nu cerea popoarelor cucerite să renunțe la religia sau obiceiurile lor. Un imperiu cu respect. 1. Iranul este mult mai mult decât știrile arată. Este o țară cu suflet, oameni calzi, istorie adâncă și frumuseți care îți rămân în minte pentru totdeauna. Tu ai avea curajul să vizitezi Iranul. Dacă ai putea,